Stai, mă, așteptăm semaforul. Păi nu merge semaforul. Hai. Stop! Trece banca! Frate, acum să fie eu. Viața în Cantemir! Uite-mă ce duce! Bă, știi ce, ca să ne ducă care vedeau mai departe. Vezi că e tanță acolo. Nu ne-a văzut? Mai luăm una mâine? Hai să ne pus un high five. Băi, eu cu high five, frate. Să nu te gândești așa. A, asta și eu, bă. M-am dus, să-mi iau o bancă. Cade, bă, băncuță. Hai ca să stăm. Să am pauza acum puțin. Și acum? Stai, din asta. Ok. Acolo. Aici, la umbră. Hai. Hai să dăm cotețul la o parte. Nu, o lăsăm aici. Bă? Nu, că e sare. Da, mă, da. Fie așa pe parte. Păi, hai, să facă ce vrea. Nu mă, să nu zică. Ah, să nu. A meritat.